Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna martie, prima lună de primăvară și luna care marchează începutul unui nou an astrologic. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, în a ține cont de faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți de fiecare dată aici lângă mine, mă sprijiniți și prin intermediul comentariilor, al gesturilor voastre de apreciere și al fiecărui gând bun care vine din partea voastră, mă face să continui acest proiect minunat și de suflet pentru mine, care se numește Tarot Flor de Loto. Cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi cumva simțiți că mesajele vă aduc claritate, ghidare sau poate liniște sufletească, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur să susțineți acest canal printr-un simplu like. Indiferent că vă abonați sau că dați acest like, acest gest este gratuit, contează decât dorința fiecăruia dintre voi. Acum, revenind la luna noastră de interes, la martie, trebuie să vă spun că în martie, indiferent de zodie, și o să vedeți lucrul ăsta și la nivel global, oamenii simt mai mult decât gândesc. Așa că este posibil să se amâne decizii importante pentru a se clarifica niște adevăruri, iar, desigur, inerent apar și anumite tensiuni, anumite conflicte care unele pot fi subtile, altele pot fi mai intense, dar ele sunt reale. Luna martie se împarte în două energii total opuse. Avem prima jumătate a lui martie care vine cu încheiere de iluzii, încheiere de acele lucruri care poate n-au avut o bază reală. Avem o lună plină în Fecioară, încă de pe 3 martie, care continuă să scoată mizeria de sub preș, continuă să scoată adevăruri, continuă să scoată informații ascunse. Nu este întâmplător, ci doar pentru a face curățenie, pentru a limpezi, pentru a ne ajuta să vedem situațiile, lucrurile mult mai clar. Se schimbă energia brusc începând cu 20 martie, atunci când soarele intră în Berbec și alte multe planete și, cum am mai spus, începem și anul nou astrologic, dar și echinocțiul de primăvară, iar odată cu această energie lucrurile se schimbă brusc. Așa că intrăm într-o energie de asumare, de start nou sau de restart, dar se trece la acțiune. Așa că energia asta care se schimbă complet față de prima jumătate aduce decizii rapide la nivel colectiv, dar și individual, apare dorința de autonomie, apar lideri, apar inițiative noi și, cum am mai spus, apar și acele conflicte pe care, din păcate, nu le putem evita, sunt cumva în strânsă legătură cu aceste descoperiri, ca să spun așa, și, dar sunt necesare. Sunt necesare pentru a putea merge înainte. În ceea ce vă privește pe voi și din punct de vedere astrologic, aș spune că martie va activa foarte puternic mai ales zona relațiilor. Pentru voi, prima parte a lunii poate să aducă o ușoară confuzie sau nevoia de a reevalua lucrurile, iar după 20 martie deja lucrurile devin directe, dar posibil și mai tensionate, mai ales pe partea relațiilor.
în care în prim plan pentru voi va fi important, desigur, echilibru. E un echilibru între dorință, între maturitate. Simțiți că acest lucru, odată câștigat, vă poate aduce armonie în viața voastră. Dacă vorbim de partea profesională, de muncă, posibile neînțelegeri, mai ales în parteneriate profesionale, așa că se cere, cum bine am spus, o revizuire a unor contracte, iar după 20 martie e posibil să luați decizii ferme legate de o anumită colaborare cu cineva. Dacă vorbim de bănuți, se cere un pic de atenție destul de mărită, mai ales când e vorba de banii ținuți împreună cu altcineva. Să știți că acest aspect a banilor ținuți la comun se aplică nu numai la voi și la multe alte zodii și se datorează foarte mult tranzitelor astrale. Posibil pe partea banilor să apară, nu știu, o renegociere financiară și ar fi bine, dacă sunteți tentați, să evitați totuși împrumuturile, să le lăsați până după 20 martie. Dacă vorbim de dragoste, cei care sunteți într-o relație, formați un cuplu, în prima parte a lunii puteți simți așa o ușoară distanțare emoțională sau poate o mică lipsă de claritate în relația voastră, iar după 20 martie se simte această impulsivitate a energiei berbecului, da? Din partea poate a partenerului sau poate din partea voastră, care va dura, să zic așa, până la, cel puțin până la sfârșitul lunii. Tocmai din această cauză se cere cumva echilibru și mai ales în relație între stabilitate, dorință, cumva să încercați așa să echilibrați lucrurile, chiar dacă simțiți că partenerul poate vorbește mai impulsiv sau acționează din impulsivitate, voi să fiți cei care echilibrați lucrurile, ca relația să poată traversa, ca să spunem așa, această perioadă un pic agitată. Cei singurei, e posibil să simtă o atracție față de cineva puternic, dominant, iar după asta în prima parte a lunii, iar după 20 martie chiar puteți avea parte de un început foarte rapid, dar în același timp și foarte intens, care are șanse să se transforme într-o relație, dar se cere maturitate și se cere asumare. Avem de asemenea 3 energii. 3 energii ale acestei luni martie. Avem energia împărătesei, iar alături de ea, ca să zicem așa, energiile ajutătoare sunt spânzuratul și lumea, arcanul major lumea. Ce ne spun aceste 3 energii? Această lună, să știți că vine totuși cu potențial, cu dorință de a prospera, de a merge înainte, dar înainte de a face aceste lucruri trebuie analiză. Trebuie un pic de răbdare și poate chiar de un pic de sacrificiu în unele cazuri, pentru a vedea mult mai clar lucrurile, situațiile cu care ne confruntăm și pentru a avea parte de această prosperitate, de abundență pe care până la urmă cu toții ne dorim pe toate planurile, indiferent că vorbim de muncă, bani sau viață sentimentală. Lumea vine ca o încheiere, ca să spun așa, în care sunt situații, etape, capitole din viața voastră care în sfârșit se pot încheia, dar depinde foarte mult de acești 2 primi pași pe care trebuie să-i facem, acela de a privi lucrurile un pic diferit față de cum am făcut-o până acum și a lua în calcul și informațiile care vor ieși la suprafață. Prima săptămână din martie, pentru cei care nu știu, am câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă a acestei luni, martie, și avem mătura, exact ce vă spuneam. Ori aveți
șansa unei noi case sau să vă mutați pur și simplu, poate nu neapărat să o cumpărați, să faceți o mutare într-un nou cămin, într-o nouă casă, într-o nouă locuință sau să abordați o nouă atitudine. Iar mătura ne vorbește, nu, de curățenie, exact ce vă spuneam vis-a-vis de arcanul major împărăteasa care guvernează energia pentru martie. Cea de-a doua săptămână avem Foarfeca, care ne vorbește de o dezamăgire într-o anumită afacere, într-o anumită colaborare, care e posibil ori să o scurtezi tu, dragă balanță, pur și simplu să spui, știi ce, mie asta nu-mi convine sau lucrurile nu se fac corect așa cum ar trebui făcute și atunci dezamăgirea asta e posibil să ducă și la o încheiere a unei afaceri sau renunțarea la ceva. Cea de-a treia săptămână avem Steaua, care îți garantează un succes. Poate să fie un succes la nivel personal sau social. Și avem interacțiunea cu o energie feminină cu păr negru, din câte văd eu aici. Acum știți cum e, că lucrurile astea le putem generaliza, deci posibil să fie, clar este o energie feminină care va avea importanță pentru voi undeva la sfârșitul lui martie, cu care voi veți avea de-a face, posibil și relație, de ce nu, este cineva cu ori cu părul negru, dar tenul pare să fie totuși alb. Haideți să vedem, dar are o anumită importanță. Să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din balanță în luna martie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem ce ne spune tarotul. Și avem pe plan profesional provocarea pentru voi, dragilor, pentru planul ăsta profesional, este de a profita de o oportunitate, de o ofertă, de o șansă care vi s-a oferit. Și trebuie să vă spun că este posibilă și că o puteți obține, în special ori în interacțiunea cu cineva care are susținere financiară sau care are relații sau pur și simplu familia voastră să vă susțină foarte mult, să spunem, în acest demers al vostru, dar asta implică cumva împărțirea pe mai multe planuri sau cel puțin pe două planuri, cumva implică să vă și ocupați de această ofertă, dar în paralel să vă mai ocupați și de altceva în plus. Acum, doiul ăsta de monede, aș zice că orică obțineți, aveți deja un job și totuși aveți o altă ofertă, dar parcă n-ați renunțat nici la actualul job și încercați cumva să le mențineți pe amândouă. Vi se pare această ofertă și trebuie să recunosc că asul de monede îmi vorbește de o mare șansă, de o mare oportunitate. O mișcare foarte promițătoare care poate să aducă chiar și o nouă responsabilitate sau pur și simplu să fie un job cu activitate cu totul și cu totul nou. Dar există resurse. Există resurse în sensul că poate va trebui să faceți o mutare de loc, așa cum bine am văzut și cu mătura, da, din prima săptămână. Poate că, nu știu, să fie vorba de o firmă creată de o familie puternică, care e de tradiție. Poate să fie și acest lucru. Cert este că voi în această lună va trebui să vă împărțiți. Până la urmă, probabil că veți lua o decizie. Mă, ce fac? Merg în paralel, fac față sau mă decid pentru unul singur și cam asta este.
Da? Deci te va duce și în poziția în care să te gândești foarte bine și pe urmă să alegi. Dar să știți că eu ce văd aici, cel puțin mesajul pe care mie mi-l arată cărțile, că este într-adevăr o șansă tare bună. Este o poartă deschisă foarte bună pentru voi. Am simțit din nou nevoia să amestec cărțile și acum haideți să scoatem, de obicei nu le amestec, dar în momentul în care involuntar simt nevoia să amestec, asta fac. Haideți să vedem cu banii. Ei, interesant, 3 arcane majore, dragilor, 3 arcane majore. Ceva pe partea financiară, să știți că se va schimba radical. Care este ideea? Provocarea lunii pe partea financiară pentru voi este aceea de a ieși dintr-o situație confuză legată de bani. O situație care pentru voi este importantă și care în ultima perioadă va cam crea tot felul de temeri, tot felul de gânduri negre, tot felul de stări de confuzie. Acum am așa, pot să vă spun, am 3 zodii aici. Nu știu dacă să vă spună ceva, dacă are sau nu legătură cu partea asta financiară sau poate chiar reprezintă, nu știu, vreun ascendent al vreunuia dintre voi. Am zodia Rac, zodia Capricorn și zodia Leu. Dar, revenind la cărțile noastre, resursele voastre sunt în strânsă legătură cu modul în care voi, cum să spun eu, cu norocul vostru, o să râdeți, cu fiecare cât de norocoși vă simțiți. Cumva are și un dram, ține un pic și de chestiunea asta. Dar, per general așa, să știți că aveți istețimea necesară să scoateți această situație la liman în luna lui martie. Dar pentru asta trebuie să abordați problema, în primul rând, mult mai isteț, mult mai strategic și eu aș spune că norocul vă poate ajuta tare mult, mai ales cei care vă simțiți norocoși. De ce? Pentru că pot veni intrări de bănuți când vă așteptați mai puțin și asta să vă ajute, dar cu o mică atenționare. Da? Diavolul nu este neapărat o carte rea, dar este o carte necesară, ca să spun așa. Și când vorbim de bănuți, să știți că nu este rea deloc. Că până la urmă ce să vezi? Banul știți cum e ochiul ăluia. Dar ce vreau să spun că puteți negocia anumite contracte, anumite acorduri foarte bine, unde istețimea își poate spune cuvântul și să faceți în așa fel încât lucrurile să iasă în favoarea voastră și astfel să aveți parte de niște intrări de bani destul de neașteptate. Dar de asemenea vine și cu o mică atenționare, vedeți să nu existe lucruri ascunse în spate. În tot cazul, chiar dacă mie mi-apar totuși intrări de bănuți, încercați să fiți cât mai echilibrați în cheltuirea banilor și să aveți așa un pic de, cum să zic eu, un pic de autocontrol. Da? Și totuși să nu renunțați în a face economii. Nu cheltuiți superficial, asta ar fi îndemnul. Și atenție mereu la informațiile din spate, pentru că acest arcan major, diavolul, vine cu oferte, care ele pot fi foarte bune, dar știți cum e, citiți litera mică. Dar asta vă poate ajuta să rezolvați această provocare de la începutul lunii, de a rezolva, de a ieși dintr-o situație destul de confuză pe partea materială. Bun, haideți să mergem mai departe. Cei care vă aflați într-o relație sentimentală, formați un cuplu, provocarea pentru voi este una foarte importantă. Foarte, foarte importantă. Se pare că cei care se regăsesc, desigur, cu acest mesaj, în ultima perioadă, probabil, în relația voastră s-au început să se străcoare tot felul de tensiuni, de certuri, de discuții, poate
o energie care vouă nu vă place și tocmai de aceea provocarea pentru voi o reprezintă acest rege de cupe. Un rege de cupe care ne vorbește de acele situații în care trebuie să vă mențineți calmul, trebuie să vă mențineți măsura, înțelegerea, cumva să fiți mai diplomați în a rezolva aceste conflicte, poate și un pic mai toleranți. Și asta cu precădere, mai ales pentru cei care aveți poate o lună, Venus sau chiar ascendentul într-o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Dacă aveți resurse, aș spune că nu prea. De ce? Pentru că probabil în ultima perioadă toate aceste certuri, discuții, tensiuni au apărut din simplu fapt că fiecare își dorea să aibă dreptate sau fiecare ținea de dreptatea sa. Iar aici să știți că neacceptarea, nu știu dacă veți ajunge, resursele se pare că nu prea sunt. Este într-adevăr ideal, ar fi așa, dar din păcate voi nu mai puteți să continuați în felul acesta. Vi se pare că sunt niște lupte în care practic nu câștigați nimic și vă garantez că nici celălalt nu câștigă foarte mult și dacă poate unul dintre voi are senzația că a ieșit victorios, de fapt toată lumea are de pierdut și nici măcar nu are de învățat. Avem un as de spade care ne vorbește de finalul lunii cu aflarea unor lucruri, zic eu, dureroase, dar importante pentru relația voastră și aș spune că chiar, cum bine am spus, încă de la începutul acestei lecturi și din punct de vedere astrologic se specifică acest lucru, o relație se poate încheia în urma unui adevăr, dar un adevăr clar. Că, bine am spus, se poate încheia sau dacă mai există resurse, asta depinde foarte mult de voi. Să zicem că ar putea, să zicem, să se remedieze într-un fel, dar numai cu un dialog sincer, rațional și numai dacă există, cum să spun eu, un compromis din ambele părți. Dar energiile mie asta îmi arată. Mergem mai departe. Cei care sunteți singuri, viața voastră sentimentală vine cu o provocare interesantă, dar care să știți că o să vă ajute să progresați. Chiar o să vă ajute să progresați. Provocarea voastră este aceea de a cunoaște oameni noi, de a ieși în societate, de, cum să spun eu, de a fi mai atenți poate la locul de muncă, de unde știi că iubirea nu apare în ambitul profesional. Da, și să găsiți aici o persoană, chiar se pare că este un pic de șansă să găsiți pe cineva în ambitul ăsta profesional care să vă cucerească pur și simplu, nu ai de unde să știi. Într-adevăr, avem un paș de spade, începe curiozitatea, începe tatonarea, obținerea de informații, ia să vedem cu cine este, cum este, curiozitatea care vă poate ajuta, asta este resursa de bază, curiozitatea voastră, că vreți să știți și trebuie să o faceți cu răbdare, pentru că trebuie să vă spun că acest posibil început de legături sentimentale are un pic conotație karmică. Are o conotație karmică și lucrul ăsta se va vedea în ce sens? În sensul în care e posibil ca această persoană, dacă nu o veți cunoaște în ambitul profesional, să vină prin intermediul cunoscuților sau acelor persoane cu care voi veți începe să socializați. Așa că provocarea pentru voi cam asta este socializare. Căutați să ieșiți, să nu stați în casă și lucrul ăsta vă poate ajuta să aveți acest potențial început de relație. Mie mi-apar aici zodii de aer, la fel ca și voi, puteți fi foarte bine voi reprezentați, dar poate fi reprezentată și o altă zodie de aer, Gemeni, Balanță ca voi sau Vărsător.
Haideți să vedem mesajul florilor. O, gură de dragon. Care ce ne spune? Eliberează-te de furie. Și zice așa: ia puterea celor cuvinte negative, nu le mai pronunța. Vorbește din acel eu superior. Lasă cuvintele să iasă dintr-o parte superioară a ta. Fă tot posibilul să te comunici cu calmitate și cu afecțiune. Asta îmi demonstrează, de fapt, un pic pe parte relațională. Da? Am văzut energiile pentru cei în cuplu. Și tind să cred intuitiv că este un mesaj adresat, poate, desigur, e pentru toată lumea, dar în mod special pentru cei care traversează această situație pe care deja am comentat-o la cupluri. Haideți să vedem și ce mesaj din partea Universului am pentru voi, dragilor, din Balanță, în luna martie, numai un pic. Să vedem. Ideea este că mesajul florilor vine cu aceea de a nu te mai încărca negativ cu propriile cuvinte. Să încercați cumva, cei care vă regăsiți cu acest mesaj, să, nu știu, să vă regăsiți pe voi, echilibrul din voi și acea parte bună, acea parte care vă reprezintă cu adevărat și nu cuvintele negative. Mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Balanță în martie: dă drumul oricăror îndoieli și temeri. Se pare că în acest moment, sau cel puțin în această lună, vei percepe schimbări care chiar sunt necesare pentru cum să spune, un scop mult mai înalt, mult mai bun pentru voi. Acestea sunt niște schimbări care au așteptat de prea mult timp să fie făcute, așa că lasă trecutul acolo unde trebuie să rămână în trecut și ai încredere în ai încredere în orice ce vine, în orice vine. Este un pic ai încredere că totul se va așeza la locul său într-un timp divin, atunci când trebuie, de fapt. Deci cumva mesajul te îndeamnă să renunți la vechile îndoieli, la vechile temeri și să lași schimbările care până la urmă, indiferent cât de mult le-ați amâna, ele trebuie făcute, sunt necesare și sunt pentru un scop mult mai înalt, mult mai bun pentru voi. De asemenea, un îndemn de a lăsa trecutul acolo unde trebuie lăsat în trecut, nu are nimic nou să vă spună și să aveți încredere că totul se va așeza așa cum trebuie, dar la momentul oportun, în acel moment divin, în acel moment în care trebuie. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această primă lună de primăvară. Înainte de toate trebuie să le urez tuturor energiilor feminine la mulți ani, dragile mele, domnișoare, doamne, mămici, bunici, indiferent de ce statut aveți în familiile voastre, în viața voastră socială, la mulți ani și fie ca această primă lună de primăvară să vă aducă bucurii, să vă aducă speranță, să vă aducă optimism și curaj, în primul și în primul rând. Acestea au fost mesajele pentru voi toți și sper din suflet că această lectură să vă fie adus claritate, ghidare și poate, de ce nu, o nouă percepție asupra vieții
Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la final și până la o nouă lectură. Nu uitați, dragii mei, sunteți suflete frumoase, așa că visați înalt, zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească, să vă ghideze la fiecare pas pe care îl faceți.